așteptăm să intre lumea. Salutare! Salut! Când începe? Tocmai ce a început. Hai până intre lumea să dau share. Enable flash. Serio. Share. Facebook. Post. Bun. Salutare! Hai să ne strângem mai mulți și vă povestesc despre ce este vorba. Salut, salut, salut! Beau un ceai pentru că mă paște o răceală. De fapt mă paște, m-a păscut deja. Bun, ideea e că după pune pe slow, nu pot de pe telefon. Nu pot. Deci nu pot, am încercat și data trecută, nu pot spun chat-ul pe slow. Dacă moderatorii nu pot. Și pe mine mă încearcă o răceală. Nu, de data asta nu mai beau vin, beau ceai, ca bolnavi. Bun, ideea e că am fost foarte, foarte ocupat zilele astea și nu cu IT pe pâine, pentru că dacă eram ocupat cu IT pe pâine aș fi putut să vă spun. Am fost ocupat cu alte chestii pe care nu pot să vi le spun momentan, pentru că am decis să țin treaba asta pe care o fac acum o surpriză și o să vă spun exact despre ce este vorba în zilele care urmează, în câteva zile. Încă lucrez la o chestie și... o să vă spun exact despre ce este vorba. Incredibil, un live fără clickbait prea mare. Nu e clickbait deloc, pentru că după cum ați văzut nici ieri și nici astăzi nu o să fie vlog, dar am zis astăzi măcar să vă las cu un live, măcar să putem vorbi live. Ce e cu becul ăsta? Becul ăsta este un bec pe USB, este un bec. Mă joc eu cu el acum. Da, deci nici ieri n-a fost vlog, nici astăzi nu o să fie vlog, pentru că am fost foarte, foarte ocupat, n-am filmat nimic, iar ceea ce am făcut n-am putut filma pentru că nu vreau să vă spun încă. Este o surpriză pentru și pentru voi și pentru mai multă lume, prieteni de-ai mei. Vreau vlog. O să revin la programul normal. Am zis că, deși știu că am zis de foarte multe ori că chiar dacă nu fac nimic într-o zi, o să vă spun, n-am făcut nimic și la revedere, am decis să nu mai fac vloguri așa de dragul de a le face și să fie nasoale. Așa că o să fac pauză. Când nu am ce filma, probabil că o să fac pauză. Vreau să răspund la întrebarea zilei. Răspunde, dă comentariu acolo la întrebarea zilei și o să, dacă răspunzi, dacă îmi dai un răspuns, nu știu, interesant, amuzant, nu știu, un răspuns pe care cred eu că merită să-l aleg, o să-l aleg. Ce consider că este util, mi se pare foarte mișto întrebarea asta, ce consider că e util în ceea ce faci, ce promovezi, pierderea de timp? Nu. Promovezi ca fiecare dintre voi să facă ceea ce îi place cel mai mult. Mie îmi place foarte mult domeniul ăsta al IT-ului și cred că ați văzut foarte clar, dacă tu nu știi, îți spun acum, pentru cine știe canalul IT pe pâine, eu zic că se vede munca din spatele acelui canal, pentru cine știe ce înseamnă editare și ce înseamnă filmare, se vede munca și din spatele acestui canal, este un canal de... nu știu dacă de entertaining neapărat sau de sau educațional, dar este un canal prin care lumea își mai descarcă oboseala de peste zi sau începe ziua cu o altă... suntem un grup de prieteni aici și încerc să promovez chestia asta, ca fiecare să nu intre pe drumul ăsta pe care îl presează societatea și părinții noștri
Du-te, mamă, ia-ți fi tu un job, stai în jobul ăla toată viața, ia-ți un credit ca să te blochezi pe creditul ăla 30 de ani de acum încolo. Asta, cam asta promovez. O să mai detaliez chestiile astea, nu am cuvintele la mine acum că sunt foarte obosit, dar... Păi mai rămâi lup sau devii oaie? Nu devin oaie. Nu. În cât timp ai făcut primii 1000 de abonați? Cum te-ai promovat? Nu știu cum să fac. Fii atent, am început undeva prin septembrie 2015, iar pe 1 ianuarie 2016 făcusem, sau am făcut în ziua aia 100 de abonați. Deci la 3-4 luni de muncă făcusem 100 de abonați. Cred că a durat să fac 1000 de abonați, cred că a durat 6, 7, 8 luni să fac 1000 de abonați. Până am ajuns la 10.000, a fost foarte, foarte greu până am ajuns la 10.000. De la 10.000 la 20.000 am crescut foarte, foarte repede, iar de la 20 la 30.000 la fel am crescut și mai repede. Cu cât crești în abonați, cu atât o să crești mai repede. Dar trebuie să muncești în continuare și trebuie să nu pierzi speranța. Câștigi un ban din review-urile pe care le faci? Propriu-zis, nu. Doar din reclamele AdSense care sunt pe canal, dar și ăla nu foarte cine știe ce. Ce face Ana? Bine, probabil că se uită la live și ea. Spune o mașină 2300 de euro în afară de BMW și Golf care să merite din plin. Civic. Asta vreau să spun și eu. Tocmai ce a venit și Horia de la sală. Nu te deranjează că nu ai barbă? Eu sunt la fel ca tine, pot spune. Da și nu, aș vrea să am barbă, dar e bine că nu trebuie să te faci odată la 2 zile. Sunt avantaje și dezavantaje. Oricum, dacă aveai barbă, îți lăsai barbă. De Da, obicei. e un avantaj sau un dezavantaj că arăt mult mai tânăr decât sunt de fapt. Depinde de situație. În foarte multe situații mă dezavantajează faptul că sunt, că arăt mult mai tânăr decât sunt de fapt. Cine este YouTuberul tău preferat? YouTuberul meu preferat la momentul ăsta este Ion Olson. Când faci video cu Alex cu poveste? O să mai facem. Dar nu vreau să transform canalul ăsta în povești de-a lui Alex. O să facem din când în când. Poate o dată pe săptămână o să facem o poveste. Ce îți place cel mai mult în ceea ce faci? Cel mai mult îmi place libertatea pe care ți-o oferă un astfel de job de freelancer, să zic așa. Faci tu ce îți place ție în termenii tăi când vrei tu. Dacă eu sunt genul de om care muncesc mai bine noaptea, muncesc noaptea. Dacă sunt genul de om care muncește mai bine dimineața, muncesc dimineața. Asta place cel mai mult. Sper să vedeți la Renault, fiindcă e plin YouTube-ul cu videouri cu mașini de ultimă generație și e plăcut să mai vezi și câte ceva old school. Da, și sper ca acest canal și oamenii de pe lângă el, prietenii, să contribuie din ce în ce mai mult fiecare ca să putem să facem Renault-ul ăsta cum am vrea noi, să-l facem un fel de simbol al acestui canal, deși e mașina lui Horia și canalul meu, să-l facem ca un fel de simbol pentru canal. Undeva prin august cred că ai făcut 1000, că știu că eu m-am abonat prin iunie, iulie și aveai puțin peste 900. Da, deci înseamnă că aproape un an a durat să fac 1000 de abonați. Pe dacă am început în septembrie, octombrie, hai să zicem, cum am zis, 10 luni, să zicem. Cristina, ce întrebări stupide pun unii. Mai sunt și întrebări stupide, dar încerc să trec peste. Au intrat moderatorii tăi? Au intrat, da. Subscribe pe Aș Fitness, uite, se face lumea reclamă. Mulțumesc. Cine este Horia? Horia este fratele meu. Uite, râde un băiat, așa cu poftă, zice, Civic la 2300 de euro. Da. Dacă nu dorești neapărat Civic 2018, găsești Civic la 2300 de euro. Cât are Horia în braț dezbrăcat? Este măsurat îmbrăcat. Bună asta. Am tricourile cu mușchi. Are tricouri cu mușchi. Cine e Horia? S-a mai zis, e fratele meu.
Când încep să modifici fabia? Probabil prin vară, mă gândesc. Depinde. Eu din 31 octombrie 2016 am 535 de subscriber, deci nu descurajez. Băi, ai foarte bine, gândește-te, ai foarte bine. Sunt 4 luni. Noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie. 4 luni și ai 535. Este foarte bine. Dacă nu ai norocul să te promoveze cineva sau dacă nu ai norocul de un video viral, nu poți să crești decât organic și cu muncă. Și atât. Sunt un mare fan și ador ceea ce faci. Nu vreau să faci o pauză pentru că ne vom plictisi. O să fac o pauză foarte mare. Am făcut 2 zile pauză. Probabil mâine seară va fi vlog. Bogdan, ce lucrezi în fiecare zi și din ce îți câștigi existența? Am mai spus odată, din YouTube, adică nu YouTube mă plătește, dar din proiectul ăsta video s-a despărțit în mai multe ramuri, să zic așa, și de aici vin bani, nu mulți, vin foarte puțin față de munca pe care o depun în fiecare zi, dar vin. Câți inci ai luat la Fabia? Alea de iarnă sunt de 15, alea de vară sunt de 17. O cameră video până la 1500 de lei pentru vlogging. Exact camera pe care am avut-o și noi. Este foarte bună. Un camcorder de la Sony. Caută un camcorder de la Sony că sigur sunt foarte bune. Până la 1500 de lei găsești mai multe. Îi pui suspensie sport pe Fabia sau perne de aer? I-aș pune suspensie sport. Nu i-aș pune perne că mi se pare că nu sunt așa fiabile ca suspensia clasică. Cine e Alex? Alex este soțul mamei mele. Ai mei sunt despărțiți. Văd că nu prea răspuns la mesaje, mă dezabonez de la canalul tău. Fă ce vrei, nu te ține nimeni cu forță aici. Fă un canal cu povestiri. Da, ne-am gândit la treaba asta cu Alex, dar nu știu exact să... Nu ne-am decis încă. Cam câți kilometri ai făcut de când ai luat carnetul? Chiar calculasem o dată cu Horia, eram la sală și făceam pauză și cred că undeva la 5-600 de mii. Parcă așa calculasem, nu mai știu exact. Să vedem. Spune-te rog codul motor de la Fabia, nu știu exact. Sunt ok suspensii sport pe mașină? Da, dar sunt dezavantaje. Este mai joasă și mai tare, depinde ce vrei de la o mașină. Care e planul cu Renault? Ce urmează să faci cu el? Depinde de banii pe care îi avem, dar nu este un plan nu e un plan bine pus la punct. În funcție de banii pe care avem, dacă am avea bani să o vopsim, am vopsi-o. Dacă am avea bani să-i facem tapiseria, nu trebuie să facem tapiseria. Momentan vrea să o facă electric, să meargă cu ea, să-i schimbe suspensia, să-i pună jante de vară, chestii de astea. Mai mici deocamdată. Bogdan, o să vii și prin Brăila? Probabil că da. Probabil că da la un moment dat. La ce facultate e Horia? Horia este la kinetoterapie. Mă bucur că te ții de treabă și ești un YouTuber bun. Tot așa, nu te lăsa te rog frumos că îmi place enorm de mult vlogurile tale. Mersi. Te-ai gândit să softezi Skoda? Da, dar nu vreau să-i fac soft clasic. Aș vrea să-i schimb și turbina, să-i pun și un intercooler. Să scot mai mult din soft, să-i pun și evacuare și admisie, să scot mai mult. Să mă duc undeva la 200 de cai, aș vrea. Bogdane, faci tu un Scandenberg în direct cu Horia, că aveți mușchi amândoi. Eu nu mai am mușchi, aveam o dată mai de mult, dar nu mai am pentru că m-am lăsat de sală de multă vreme, abia ce m-am apucat de 2 luni aproape. Dar probabil că tot îl pun la Scandenberg pe Horia. A fost Horia cu Renault ieri la service? O să vă povestesc în vlogul de mâine. S-a întâmplat cu Renault. Ce rost are să bagi atâta bani în Fabia? Ce rost are întrebarea ta? Câte trepte ai la Skoda? 5, dar aș vrea să-i pun cutie în 6 pentru că o cere pe a 6. Adică la drum lung, la viteză mai mare de 100-110, consumă mult. Cu ce faci life? Cu telefonul.
Când mai apare videocurile nou, ce vreau să faci? Când, nu știu exact când. Tot așa zilele astea, dar știu când. Când e gata. Se blochează câte puțin și e enervant. Cred că de la netul tău. Câți ani ai? 25. Fă acum cu el, sunt curios dacă te dă Horia. Stai să vină, nu știu, s-a dus, vină și, să vină și facem, vedem unde. Pot dona pentru proiectul Renault? Bineînțeles, dacă vrea cineva să doneze, este un link în descriere, link de PayPal, link de Patreon ca să puteți dona în fiecare lună. Dacă îți bași pe Patreon, de exemplu, 1 euro, în fiecare lună de pe card îți iau 1 euro și mi-l dă mie, în fiecare lună. Când vrei să nu mai dai, închizi și gata. Pe PayPal e simplu, îmi dai acum și atât și gata, cât vrei. Așa că zic ceva. Cred că au venit iar gândaci de puturoși care mie îmi plac la nebunie. 677 cel puțin ceea ce filmez nu pare că merge atât de mult. În ultima vreme n-am mai mers. Auzi, vrea lumea să facem un scandal. Acum? Nu, da, cu, că, na, poate iese lumea, 437. La 600 facem Scandenberg. Da. Ies repede. Dar te bagi la duș acum? Da, dar ies repede. De când s-au strâns, îmi dai mesaj și ies. Dacă dați share-uri multe și ajungem la 600, Horia zic că facem live. Este cererea lui. Da, deci... Zice Păunescu Cristian că din ce filmez nu pare că merg atât de mult. Da, în ultima perioadă n-am mai mers atât de mult, dar primii ani de carnet am mers foarte mult și am mers foarte mult în afară. Adică drumuri lungi. Așa prin București n-ai cum să faci atât. Adică media a scăzut foarte mult spre ultimii ani. Că n-am mai mers atât de mult prin afară. Ca să pui câte șase trebuie să schimbi și cu motor plus planetare. Poți lua în cazul tău de pe Octavia Rapid, cred. Da. Da, pentru că Octavia e bazată tot pe Golf, ca și Fabia. Dar pot să iau de la Golf 5, că Golf 5 are motorul 1.9 TDI 105 cai cu cutie în 6 rapoarte. Calculator i5 versus laptop i7. Probabil calculator. Depinde ce i5, depinde ce i7, dar probabil calculator. Când mai faci o întâlnire în București? Mă gândeam să mai fac o întâlnire în București pe la 50.000 de abonați. Când ajungem la 50.000 de abonați, să mai fac o întâlnire în București. Câți kilometri are Fabian Bord? 210, cred. Zi un scurs salut pentru cei care se uită la tine și nu știu de mine. Toți stau cu aparatul să te filmez și le-am zis de tine. Deci zi un scurs salut pentru cei ce se uită la mine și nu știu de tine. Deci, salutare tuturor care vă uitați la Filip Iulian Păcura. Cam lung numele de canal, dar e ok. Și atât, salut. Atât am fost plătit să spun. Te aștept cu berea aia, da? Octavia este pe platformă de Passat. Nu, Octavia este pe platformă de Golf. Cum să ceară cutie cu 6 trepte dacă este ieșită din fabrică cu 5 trepte? Dacă la 140 consumă mult, cere a 6-a, o cere pe a 6-a. Adică dacă stă la, nu știu, 3000 de ture, ar putea să stea la 2000, la 1700, la aceeași viteză și ar consuma mai puțin. Deci o cere pe a 6-a. Nu te uiți la meci, nu știu ce meci, dar nu mă uit. Cu ce filmezi live-ul? Este Allview X4 Soul. Îmi place tapetul tău din spate. Mersi. Este de la Leroy Merlin, cred. Te-ai gândit să faci car vlog? Doar car vlog? Nu. Am mai băgat din când în când în vlog treaba asta. Cu car vlog-ul. Ai fost odată prin Craiova? Da. De ce nu vinzi Fabia să-ți iei BMW? Am auzit întrebarea asta de un milion de ori. Ce BMW mi-au eu la mai bun decât Fabia?
Bogdan, locuiesc fix lângă tine, stau în blocul de lângă tine. Foarte tare. Dacă mă vezi pe afară, salută-mă. Nu-ți fie rușine. Ce mergi la Skoda Fabia, modelul vechi sau Ford Focus? Ford-ul nu e break. Fabia mai degrabă, că e mai fiabilă. După ce termin facultatea, la ce să lucrez? La ce o să lucrezi? Am terminat facultatea de 2 ani, cred. Te n-a dreptul. Dar am decis să nu iau drumul oilor, să fiu eu lupul între oi. Transport comun și bicicletă. Bicicletă. Se încălzește afară, care sunt următoarele tale proiecte? Vreau vara asta să merg la foarte multe, la cât mai multe, la din ce în ce mai multe proiecte, evenimente, preponderent cu mașini, pentru că asta îmi place mie, și în aceeași măsură și la evenimente cu tehnologie. Probabil că o să merg acum în martie la Bloggers LAN Party. Dacă vine cineva acolo, putem să ne vedem. Și sper ca să-mi fac din ce în ce mai mulți prieteni în domeniul ăsta auto, să pot să mă duc la, să pot să vă aduc conținut de mai de aproape, la etapele de drift să mergem să merg mai aproape de acțiune, la saloanele auto care sunt în fiecare an în București, să merg mai în amănunt, chestii de astea. Ce părere ai de jante de 19,5? Oricum îmi pun, dar vreau să aud părerea ta. Mai mult ca sigur vor atinge. Adică, chiar dacă n-ating ele așa, când faci curbă, o să atingă. Oricât ai avea tu grijă să nu dai de volan maxim, vor atinge și le vei uza mai repede. Dar cu cât mai mari jantele, cu atât mai bine. Arată foarte bine. Să vedem, a rămas al tău All View? Nu, dar am deținut o lună. Îți mai iei o mașină cu banii pe care vrei să-i bagi în Fabia? Da, dar de ce să mai aunc o mașină stock și să nu fac pe asta cum îmi place mie? Să vedem ce... Când îți iei motor? Nu știu. Vlogul de ieri ce nu l-ai postat. Hai să mai spun o dată, că poate s-a mai adunat lumea. Am avut foarte multă treabă zilele astea, treabă pe care n-am putut să o filmez pentru că vreau să țin secret, surpriză, ceea ce fac. Așa că n-a existat vlogul de ieri și nu există nici în seara asta, de-aia fac live-ul ăsta. Dacă am scos al doilea nume să nu fie prea lung. Bravo, așa, Filip Păcurar, parcă e mai scurt. Ai și numele, ai și primul nume scurt, e perfect. Când faci un Dacia vlog? Dacă cineva are o Dacia din abonații mei, sunt dispus, am condus Dacia. Nu sunt străin și nu mă dau înlături de la așa ceva. Nu aș da Skoda pe BMW, never. Toți băieții răi de la țară au BMW, sunt serioși. BMW are o reputație foarte proastă în România, dar BMW, eu sunt foarte pasionat de BMW și senzația pe care mi-o oferă mie, nu zic că ar trebui să o ofere tuturor, este senzațională. N-aș da senzația dintr-un BMW pe nimic. Bine, n-am condus Lamborghini sau altceva. Mai merge Renault? Merge. La ce te referi când zici mai fiabilă? Ce am zis? La ce mă refer? Că nu mai aduc aminte. Ai făcut evacuarea la Renault? Nu. Trebuie șerpișorii cumpărați și puși. Ia-ți BMW 39 30 diesel sau 2.5 benzină, mai bun decât Fabia. Da, tu știi cât consumă 30 diesel pe E39 sau 2.5 benzină pe E39? Știi cât este RCA-ul la un 30 sau 2.5? Știi cât este impozitul la 30? Nu e chiar atât de simplu. Ce spui, să aleg sudor sau mecanic? Cred, nu știu. Sudor, cred, că nu prea sunt atât de mulți. Să vedem.
Dacă ți-ar da cineva o sumă de bani pentru a face noul Sport full electric, în schimbul de a-l face singur cu Horia, accepta? Da. Da, dacă am tutoriale bune după care să mă iau. Ai fost vreodată în Brăila sau Galați? Foarte tare întrebarea asta, pentru că eu am locuit în Brăila până în clasa 3, adică da, am fost și am mai fost și după aia de multe ori. Bunicii mei au mai stat acolo, am mătuși și unchi pe acolo. Te las și nu mă las. Din păcate pentru unii și din fericire pentru alții. Poți să-mi zici numele? Antonio. Antonio. Unde se află evenimentul cu mașini care vrei să vii? Nu știu, n-am zis nimic. Am zis că vreau să vin la mai multe evenimente vara asta, n-am zis nimic. Dacă tot îți plac atât de mult mașinile, de ce nu încerci să faci un business din asta? Mai exact ce? Să-mi sărie? Sau ce? Ești scorpion, deci. Da, sunt scorpion. Ce părere de Șeptaru și supra lui Gaju Kid? Ce părere să am? Dați share la 600 de oameni, Bogdan va face scandal cu Horia, da? Dați share că nu e de neatins să se strângă 600 de oameni pe live. Da, trecută n-am reușit. Nu văd nici de data asta că se mișcă ceva, deci probabil nu dă lumea share. Dar, ia stai să intru eu la mine pe canal. Imediat să dau și niște share-uri prin grupuri. Cine vrea să se folosească de această oportunitate, să dea share prin grupuri, prin ce vreți voi. Prin grupuri ar fi excelent, dar... Imediat. Mamă, ce urât au schimbat ăștia grupurile aici, nu mai văd nimic. Nu mai văd grupurile care îmi trebuie mie acum. Oricum o să primez mai mult ca sigur bani din grupurile astea că îmi fac reclamă, dar... Da, n-a mea. Aie, să-mi dea. Nu mi-a dat nimeni bani până acum, adică... Așa am auzit oameni care au primit bani de la mai puțin decât ce fac eu. Eu fac măgării așa, adică pun link-ul direct, nu mă joc. Băi, ce-am făcut? De ce spanac nu le deschide? Imediat. Imediat voi îmi scrieți aici. Numai puțin. Deci numai puțin. Numai puțin să dau și o share. Mamă, ce urât, ce urât au schimbat ăștia aici, să-mi bag picioarele. Foarte urât. Foarte, foarte urât. Mă descurc eu. Imediat. Să vedem dacă se întâmplă ceva. Gata, bun, hai să vedem. Și-au făcut efectul share-ului, a scăzut cu numărul cu vreo 60, da, am văzut. Codrin Bradea, Bianca Adam sau Mikey Haș? Mikey Haș, pentru că este foarte, foarte profesionist în ceea ce face. Dar și Codrin Bradea, că e amuzant. Merită să trec de la Zenfone 2 la Zenfone 3? Da, e foarte, foarte mișto Zenfone 3. Foarte mișto Zenfone 3. Ia să vedem ce s-a întâmplat aici. Share indisponibilă. Da. O să salvez live-ul? Probabil că da. Vii la Transilvania Tuning Show? Când este? Dă-mi mesaj pe Facebook. Ce zice? Cu telefonul 4K? N-am văzut. Nu, telefonul lui poate filma și 4K. Da, poate. Ai făcut instalația electrică la Renault? Încă nu. Încă nu. Părere Kadjar. Foarte, foarte mult îmi place Kadjar, deși este același lucru cu Qashqai-ul de la Nissan.
Dar îmi place mai mult designul de la Kajar. Nu te demoraliza în legătură cu vizualizările boss, gândește că mulți care te apreciază nu au net acum. Dar nu mă demoralizez cu vizualizările, adică mi se pare că merge canalul ok. 80D sau 760D? 80D cu siguranță. Și dacă nu 80D, 70D mai degrabă. Cum îl cheamă pe prietenul tău care are Ford Focus? Mihai îl cheamă. Ca prima mașină e 3.6. N-aș recomanda, pentru că e tracțiune spate, e destul de puternică. Ca prima mașină ai să o învârți și e nasol. Măcar Făscan de merg acum cu oriac 6 vizuale n-ai să faci. Dacă n-ai dat share. Să facem într-un vlog atunci. Să trebuie să mă așteptați. Am Octavia 2, 1.9 TDI, iar când dau la maxim clima, motorul nu mai trage. Ce să-i fac? Na, când dai drumul la aer condiționat, ia din puterea motorului, un pic. Asta e valabil la orice mașină, deci nu e mașina ta de vină, n-are nimic. Dacă tot spui că ești pasionat de BMW, ce aș putea să modific pentru început la un BMW ursuleț? Păi ce motor are? E stock? Nu e stock? Și ce vrei să faci cu el? Am întrebat dacă telefonul tău filmează numai 720 și le-am răspuns că poate și 4K. Da, dar ăsta este Allview X4 Soul, iar cu camera din față poate filma doar 720p. Al meu poate filma cu camera din față Quad HD. Adică 2K, cum ar veni. De ce s-a transformat live-ul ăsta în promovare pentru canalul lui Horia? Pentru că sunt fratele lui și îl ajut. Vreau să mă apuc de web design și să-mi iau certificare în asta. Crezi că merită? Nu cred că merită certificarea, cred că merită să te apuci, dar să te apuci serios, să înveți foarte mult, să înveți niște tehnici moderne, nu din cărți care te învață tehnicile de web development care se foloseau acum chiar și acum 2 ani, 1 an. Ai dat Fabia pe focusul acela pe care l-ai condus cu două clipuri? Da, da, clar. Chiar dacă e break și nu-mi plac break-urile, da, e foarte mișto. Ce părere ai Skoda Kodiaq? Mi se pare cam cel mai mișto SUV din zona asta de preț. Ai auzit de magneția EcoDrive? Ce zici? Chiar reduce consumul? Nu, alea-s prostii. Ia să vedem. Care este jobul actual? Am mai spus, mă ocup de acest proiect și de IT pe pâine. De ce nu-i pui lumina ambientală la Fabia, că la Renault pe care l-ai condus? Ce lumini ambientale înăuntru, în mașină sau lumini de zi? Ce părere despre Global Records, cum mai adună pe toți youtuberii? Foarte bine, bravo lor. Ce zice Mustang EcoBoost? Foarte tare, dar mai bine Focus RS, cu același motor, dar mai puternic. Afectează în timp chipul pe mașină? Bineînțeles că dacă o conduci la maxim este o uzură mai mare ca înainte, dar cu foarte, foarte puțin. Răspunsul ar fi nu, nu afectează. Unele mașini arată bine break, de exemplu Opel Astra G. Nu, nu. De ce nu ții un E30 ca să-l modifici? Pentru că nu am bani ca să-ți iei un E30 să-l și modifici, trebuie foarte mulți bani. 10.000 de euro să fie decent. 10.000? Ca să fie decent? Da. Nu prea ai bani să fii și la motor și la exterior. Cu ce faci live pe telefon? Cu aplicația de YouTube. Dacă ai peste 10.000 de abonați, poți să faci cu aplicația de YouTube direct.
Cât ar vrea Mihai pe Fordul pe care îl va aduce? Nu știu. Ce facultate ai? Dreptul. Aspirat sau turbo, diesel sau benzină? Aspirat și benzină. Și motor mare. Asta... Uleu. Asta e ideal. Ar fi, dar... Aspirat, benzină, motor mare consumă mult. Dacă aș avea bani, asta mi-aș lua. Samsung sau iPhone? Samsung. Ești răcit, da. Hai, provoacă-l pe Horia, te rog, vreau să văd. De ce aspirat, ce avantaj are față de turbo? Senzația aia pe care ți-o dă, răspunsul la accelerație, cum urcă puterea, cum urcă turațiile, e altă senzație. Turbo, bineînțeles că are avantaje față de aspirat, pentru că are putere mai multă la aceeași capacitate, consum mai mic la aceeași capacitate. Merită să fii freelancer în condițiile în care nu ai vechime în muncă pentru pensie sau îți plătești contribuția pentru vechime? E o întrebare foarte bună și n-ar trebui să vă feriți de munca asta de freelancer pentru că nu ai carte de muncă pentru pensie. Toate contribuțiile pe care le plătești în momentul în care ești angajat, tu sau angajatorul, se pot plăti din mână separat. Dacă faci venituri legale, bineînțeles, ca să nu te întrebe cineva de sănătate, după aceea trebuie să-i zici, uite, mi-a picat din cer și ți-am dat ție bani. Plătești toate contribuțiile și ai și pensia, ai și asigurare medicală, ai tot. Ai strănutat sau uite și când mi-am dat seama, am strănutat. La 1500-2000 găsești 1,30 ca lume, mai bași 5000 în el și aia e. De unde a scos voi 10.000? Cât ai zis că găsești 1,30 ca lume? 1500-2000. Niciodată. Cred că nici nu pornește. Da, și ce a zis el, sunt 7.000. Până la 10.000, în primul rând că nu găsește 30. De unde ați scos asta? Da, de unde ați scos asta? Că îți trebuie doar 9.500. Nu găsești la banii aia, găsești probabil la 3-4.000 un urs. Eu zic că ca lumea stoc, ca lumea. Cu care să nu mai trească și repari și apoi să-l modifici. Și cu 5.000, 8.000... A tras bine 36-le pe care l-ai avut? Da. Dacă a tras bine. În ce cartier ai stat în Brăila? Nu mai știu exact cum se chema. Era la intrarea în Brăila pe la grădina zoologică. Pe acolo. E o biserică pe acolo, nu știu exact dacă mai e acum. Dacă zici cineva ceva. De a răspuns Ana. Dar nu știu. Bună, Ana, vezi că Bogdan a fost cu minte. Ah, ok. Te-ai urcat vreodată un Audi A4 1.8 turbo? Nu. Dacă ești bun în domeniul auto, în ultimul timp la Audi A4 se aude un țăcănit, mai ales când virezi stânga. Oare ce poate să fie? Trebuie să mă duc la oameni care îmi dea-s curios. Poate să fie planetara, poate să fie o bucșă, poate să țăcăne orice, poate să țăcăne un șurub strâns prost. Nu știu, trebuie neapărat să te duci că e nasol. Poate să țăcăne, nu știu, rulmentul. Cât lua pisica la 100? Mers normal, cum merg eu, ați văzut în vloguri, 13-14% în București. Și în afară am consumat din București până în Brașov 8%. Am spus de consumul la E36. A fost o dată prin Vâlcea? Da, din Vâlcea mi-am luat primul BMW. În cât timp se obișnuiește un începător cu dimensiunea mașinii? În câteva zile.
1.4 la Logan, ce zici? 1.4 pe Logan este cel mai prost motor ever. Planetara. Da. Mai știi, mă mai știi, sunt veteranul, Plăscianu Robert. Cum să nu? Care este cea mai puternică mașină pe care ai condus-o? Nu știu, nu știu. Aș putea spune BMW-ul, dar nu știu dacă am condus altceva mai puternic. Nu știu exact, nu-mi vine în minte acum, mai puternic nu știu. Skanderberg. Dacă îți faci Fabia pe gusturile tale, nu o să fie mai greu să o vinzi? Când o să-ți mai placă, eu nu sunt contra altul. Aș vrea să pun motorul de 30 petrol în 2009. Ba da, nu, nu o să fie mai greu să o vinzi, numai că nu o să-ți scoți banii pe care i-ai băgat, asta e clar. Uite, băiatul cu A4, spune lumea aici, ori planetara, ori capătul de bar, ori bieleta, ori o plăcuță de frână. Trebuie să vezi exact. Ce zici de mașinile pe GPL? Sunt ok. Sistemele astea GPL moderne sunt foarte ok. Consumă cam la fel, puterea e cam la fel, iar gazul este 2 lei față de 5 cât e, motor, cât e benzina. În câte secunde la 100 ai 36-le? 9 secunde și un pic, aproape 10. De ce este motor prost? 1.4 de pe Logan este motor foarte prost pentru că este foarte, foarte, foarte leneș și consumă foarte, foarte, foarte mult. În rest, poți car frigidere, dulapuri, ce vrei tu, mașina. Unu șase la Logan, ce zici? 1.6 mai e cum mai e. Mai e cum mai e 1.6-le, iar 1.6 la 210 cai, ăla e chiar un motor modern cum ar trebui să fie la anul la care s-a făcut Loganul, da. Care este cel mai bun motor, părerea ta? Am mers cu foarte multe motoare. Cel mai bun motor? Ca ce? Că dacă îți spun EcoBoost-ul de 2.3 de pe Focus RS, ăla nu consumă ok. Aș putea să-ți spun motorul de 3 litri diesel tri-turbo de la BMW, care e pus pe seria 5 M50D sau MX M50D, care scoate un consum foarte mult și o putere foarte bună. Ăla cred că e. Bogdan Pricopă, ce boală te macină? Nu știu, frate, că asta încerc și o să aflu, dar mă macină de la gât de aici, așa. Nu a fost Porsche-ul cel mai puternic? Da, dar nu l-am condus. Întrebarea era ce am condus. Porsche-ul nu l-am condus. 1 și 09 sunt motoare de drujbă. Vezi că motorul 09 de pe Dacile astea noi e chiar mișto. Chiar mișto. Ai cu nunta. Bă, ce v-am mai zis eu vouă, mă? Am mai avut discuția asta, mă. Strânge și noi 100.000 de euro acolo pe Patreon. Facem nuntă, vă invităm pe toți. Vreau să deschid o afacere, montare instalații GPL pe motociclete. Părere. N-am mai auzit de treaba asta, GPL pe motociclete. N-am mai auzit eu că nu prea sunt pasionat de motociclete, dar mi se pare o idee foarte tare. Nici nu cred că există atât de multe firme care fac treaba asta. Așa că bagă-te. Ba, cred că dacă găsești o locație mișto, să faci promovare ca lumea pe Facebook, pe net și e foarte tare. Nu mai ai cască, nu mai ai cască? Păi dacă n-ascult nimic în cască, îl folosesc doar ca să mă auziți mai bine aici la microfon.
Cât costă instalarea unui chip de 30 de case în Germania și aici la un serviciu autorizat cereau 1500 de euro. Undeva la 250 de euro costă o resoftare. Te salut, ce salut. Păi, Ana, de cine e cu tine să-ți facă ceai? Da, Ana, de cine ești cu mine să-mi faci un ceai? Să mă ungă și pe mine cealaltă pe gât, să-mi pui așa o miere cu o scorțișoară, ceva, să treacă și mie gâtul mai repede. Motorul 09 și cutie EZR. Nu, n-aș lua cutie, este o cutie manuală robotizată. Au mai încercat și cei de la grupul PSA, Peugeot, Citroen să folosească astfel de cutii și n-au fost foarte bine primite. Ce modificări vrei la Fabia? Cât scai vrei? Undeva la 200 m-aș duce, aș fi mulțumit cât să fie și mașina în continuare relativ fiabilă. Aș schimba turbina, aș pune un intercooler, evacuare goală până în spate, soft, nu știu, admisie, nu știu exact, să o fac mai fâșineață. 1.0-170 de cai de pe Ford făcut la Craiova. Sigur există și 170 și încă maxim 150 pe Fiesta sau pe Focus. Ultimul Seat Leon Cupra 290, tracțiune față și diferențial mecanic. Am văzut, da. Ce părere despre George Buhnici? O părere foarte bună, la fel ca și Mikey H, își face treaba cu maxim profesionalism. Dar treaba asta a învățat-o și din TV și se învață, e bine. L-a ajutat foarte mult experiența în TV. Și bine, lucrează încă în TV, adică nu... E foarte bun, mi-ar plăcea să fac o colaborare cu el. Dar probabil Buc nici nu știe că exist. Am găsit pe OLX vreo 3.30 la 1.500 de euro, doar cu suspensie sport și jante. Unul modificat cu body kit în interior așa și toate cele la 3.500. Nu vă mai aruncați la 10.000 de euro. Cineva a zis să-ți iei 30 să-l modifici, nu să-ți iei 30 să mergi cu el. Că așa dacă vrei 30 să mergi cu el, găsești. Găsești la sub 1000 de euro în Germania, la duce aici, s-a scos taxa, aia e. Eu sunt scutit de dar la nuntă pentru că sunt abonat la tine. Dacă strângem 100.000 de euro, toată lumea e scutită de la dar. Adică e o treabă bună, e și un avantaj în chestia asta. Motor V8 5 litri, am văzut Audi V10 de Lambo, V10 de Lambo. Da, e R8 ăsta nou, da, Lamborghini este deținut de Audi, așa că... Uite, fii atent aici, un comentariu, fiți atenți aici. Eu nu înțeleg ce au ăștia cu nunta, sunt obsedați de nuntă, ei văd rostul vieții numai prin căsătorie. Lumea se schimbă, ce mentalitate. Da, și exact treaba asta aș vrea să o comunic prin mișcarea asta cu lupul între oi, că nu trebuie să te duci pe drumul ăla clasic. Dacă ție nu-ți convine sau nu ți se potrivește la un moment al vieții tale să te angajezi, dacă nu ți se potrivește la un moment al vieții tale să te însori sau să faci copil sau să faci credit, sau dacă nu-ți place ție și nu consider că nu e drumul tău, ar trebui ca lumea din jurul tău să te încurajeze. Din păcate nu se întâmplă asta, lumea de jurător nu te încurajează, foarte mulți sunt destul de slabi și intră pe drumul pe care se duce toată lumea și vor fi nefericiți, să zic, toată viața, semi-nefericiți. Atunci hai să stăm pe telelei toată viața. Dacă tu vrei să stai pe telelei toată viața, de ce trebuie să-ți spună părinții sau oamenii că trebuie neapărat să te însori? Băi, Bogdan, te afecta puțin răceala asta. Mă doare gâtul, dar nu mai pot. În ce oraș ai făcut facultate? București. E super tare inițiativa cu lupul între oi. Felicitări. Te felicită, urmăresc de la începuturile tale pe YouTube. Mersi. Și sper, eu încerc prin... De fiecare dată când am ocazia să insuflu oamenilor treaba asta și dacă am reușit să fac un om să înțeleagă treaba asta, e perfect, eu sunt mulțumit.
Renault ce face? Nu poate încărca, dar ce diode din alternator și când se încălzesc conduc Renault. De ce nu deschizi o comunitate, forum pe tema asta, auto, mașini, etc.? Păi avem comunitatea asta dacă vlogurile se învârt în jurul pasiunilor mele și urmăritorii se învârt în jurul pasiunilor mele. Se numește meningită. Bă, nu cred că e chiar atât de grav, dar... Semeni picul Roman Etud. În ce sens? Cu treaba asta, cu lupul între oi? Și el are inițiativa aia Smile More. E un pic diferită, dar se duce tot în aceeași zonă. O zonă foarte bună, unde cred că ar trebui să meargă mai mulți. Ai avut vreo problemă la E36? E36 a fost cea mai fiabilă mașină pe care am văzut-o eu vreodată în viața mea și n-am schimbat la ea nimic decât consumabile. Ce treabă ai avut în Brăila? Am locuit în Brăila până în clasa 3-a. Prima afacere ce trece prin cap ce ar merita deschisă în 2017. 2017. Să ajuți lumea să-și facă cumpărăturile, să-i le duci acasă. Știu că sunt câteva servicii, dar mai personal așa. Să angajezi niște oameni care să-ți facă cumpărăturile în locul tău. Mi se pare că orice afacere care scutește oamenii de un foarte mare timp pierdut, e o afacere câștigătoare în epoca în care trăim noi acum. Pauză în ce? Am făcut o pauză ieri și astăzi de la vlog pentru că am avut foarte multă treabă pe care n-am putut să o filmez. Ce părere despre Scirocco 1.4 TSI? Foarte mișto motorul 1.4 TSI. Foarte mișto. Ce facultate ai și ce job ai? Am facultatea de drept, terminat acum vreo 2 ani, cred. Și jobul meu, exact ce vorbeam de lupul între oi, este acest proiect cu vlogul și cu IT pe pâine. Eu le înglobez pe amândouă în aceeași chestie, pentru că sunt același om și când vorbesc cu voi și când fac review-uri la telefoane sau la altceva. Ca idee pentru IT pe pâine, dacă vă interesează, am așa ceva în test acum. Un Fuji XT10. Foarte interesant, este foarte diferit față de alte camere. Are tot felul de butoane. Are același ecran stil Sony, care mie îmi place la nebunie de nu mai pot. Nu știu de ce nu reușesc toți producătorii de camere să facă ecrane de astea așa, care se întorc așa. Așa și se învârt. Asta e cea mai bună variantă pe care și Panasonic o folosește și Canon o folosește și Nikon am impresia. Îmi poți explica puțin nebunia asta cu kilometrajul dat înapoi la mașini? Unii zic că la reprezentanță vezi tot, unii nu. Unii că în carte service tot, dar mai nu am înțeles că se cumpără. Fiind România, se fac tot felul de șmecherii. Lumea dă kilometri înapoi, se pot da kilometri înapoi și din softul mașinii, nu numai din bord. Și nu mai vezi nici la... Poți să vezi la reprezentanță, pentru că au un fel de... Dacă mașina a fost... I-a fost făcut serviciul la reprezentanță și este într-o bază de date. Dacă nu, nu. Ce ai tu acum se numește TBC. Nu că nu tușesc. La TBC tușești. Corect, dacă îmi plac mașinile și IT-ul și te susțin din greu, îmi dai și mie 5 lei? Păi ce faci pentru ăștia 5 lei? Te angajezi la mine dacă știi să faci ceva. Faci cafeaua dimineața sau ceva. Îți place becul ăla? Da, am un tic. Când prind ceva în mână, nu mă mai opresc din a mă juca cu el. Să iau altceva să mă joc. Iau camera asta, na. Mă joc cu ea. Am un Renault nou, părăsit la câteva străzi de blocul meu, nu știu cine este proprietarul. Dacă vreți să luați niște piese de pe ele, tot roșu. N-am furat, pentru că și noi dacă ni s-ar fura de pe Renault ar fi nasol, pentru că e mașină veche, nu prea găsești. Pe bune, așa fiabile 36 și eu am auzit că e ok, dar la design nu-mi place absolut deloc. Tocmai mi se pare cam ultimul BMW cel mai reușit. Mi se pare super tare ca design.
Îmi plac mașinile mai pătrățoase, nu mai rotunde cum sunt astea noi. Eu stau în Brăila. Foarte tare. Cu ce faci live? Cu aplicația de YouTube. Dacă ai 10.000 de abonați, poți face live cu aplicația de YouTube. Ai condus Renault de la fabrică, că zicea că îi dai prea tare. Ah, da. Da, ăla. Ba nu, ăla nu era chiar așa puternic. Fără afaceri, stăm în casă și așteptăm mântuirea neamului. E și asta o idee. Dacă asta te face pe tine fericit, e perfect. E perfect. Turbina de 2.7 și injectoare de 2.5 și ai 120 de căluți pe Fabia. E o idee. De ce nu stunezi mașina Bogdan? Din lipsă de timp. Ideea cu oamenii care îți aducă cumpărăturile acasă o am și eu de ceva timp. Da, și eu, dar nu am găsit soluția ideală prin care poți face chestia asta. Nu știu exact cum o poți face. Ușor, frumos, foarte ușor pentru oameni să comande și foarte ușor pentru tine ca patron, să zic, să o managerizezi. Bei o bere? Acum? Nu beau bere acum, că sunt răcit. Un vin fier, dacă vrei, acum beau. F10 sau E60? F10. Când vine episodul nou? Mâine seara, probabil. Asta e și ideea cu pauza. Megan 2, 1, 6, 16 valbă, 115 cai, dar fi pregătite, break. Motoarele aspirate nu merită chip pentru că câștigi foarte, foarte puțin. La 115 cai probabil o să o duci în 120, 125 maxim. Până că ți live-ul că mâine am școală și primele 4 ore sunt chimie și 3 franceză. Păi hai, fugi la somn. Că nu mai facem live-uri. Când apare review la ce aveai în cutia aceea mare? În cutia aceea mare aveam monitorul curbat de la Asus. Un monitor ultra-wide de 34 de inci. Care este absolut senzațional. Deci m-am îndrăgostit maxim de acel monitor. Mi-aș vinde un rinichi. Dar la prezentarea Asus am aflat că nu e chiar atât de scump să-mi vând un rinichi. Poate reușesc să-mi vând un lob din ficat și să mi-l cumpăr. Ca să ai în viață, trebuie să muncești, Bogdanele, îmi pare rău că trebuie să auzi asta, nu mai promova lenea. Sir Alex, sunt foarte, foarte curios câți ani ai. Foarte curios câți ani ai. Dacă ai sub 50 și nasol, e chiar nasol de tine. Crezi că o cameră de 1000-2000 de lei compact ar fi bună pentru filmat, face vlogging? Mai bine filmezi cu telefonul. Dacă ai doar bugetul ăla, păstrezi banii și filmezi cu telefonul. Cât ai mers cel mai tare cu Fabia și unde? 200. Bineînțeles că pe autostrada aia nelimitată din Germania. Doar nu încălcam eu regulile de circulație, nu? Viteza legală. Dar un buton în bord care resetează kilometri. Sunt kilometri temporari, nu-ți resetează kilometri mașinii. Mondeo este 220. Da, e foarte mișto. Îmi place ca design. E foarte mișto. Dau un share pentru 5 lei. Nu merge. De unde ai sticul cu bec? Mi l-a dat Horia cadou. De Crăciun. Vreau să donez 6 lei. Pot prin PaySafe? Nu știu. Nu știu, încearcă. Vezi pe PayPal. Intră pe linkul de PayPal și vezi dacă poți. Ia uzi, Ana, și ia oameni să-i facă cafeaua. Băi, m-am ajuns, sunt un boss. Nu poți să fii, băi, nu poți să fii patron să-ți faci singur cafeaua. N-ai cum. N-ai cum. Nu te mai nimeni serios. Te întreabă, te duci la întâlnirea de patron și te întreabă, ce faci, Bogdane? Cum ți-a făcut cafeaua în dimineața asta? Păi, mi-am făcut-o cum am vrut eu. A, îți faci singur cafeaua. Îți place camera aia? Asta?
Fuji, nu am decât de ieri. E ok, dar e foarte, foarte ciudată. N-am învățat-o încă. Este foarte, foarte ciudată în moduri, în setări. E ciudată rău. Ciudată rău. Dar e mișto, face poze mișto. 16 megapixeli. E foarte tare. E tare așa, dar n-am apucat să testez pe deplin. Îți fac eu omleta pentru 5 lei? Nu, omleta mea fac eu, că omleta ca mine nu face nimeni. Mamă, fac ce vrei tu, mai ales la mașini și omletă foarte genială. Cafea bună ca mea nu face nimeni, menționez pentru Bobby. Așa, așa. Credeam că te-a pus să faci cafele acum. Ia să vedem ce mai zice. Ce s-a întâmplat cu București Bike Traffic? Nu știe nimeni exact. Nu o să știe nimeni exact. Doar el știe și a deschis alt canal. Bravo lui, mult succes. Abia ce am ajuns acasă de la lucru și mă uit la tine. Foarte tare. Ia-ți un vinișor, ia-ți o bere, stăm aici de vorbă ca băieții. Fă video cum recondiționezi Renault-ul. Asta facem, numai că n-am mai făcut nimic. Ai condus un M2 la o invitație de drift? Da. Da. Mm-hmm. Da, ăla s-ar putea să fie cel mai puternic, cea mai puternică mașină pe care am condus-o. Ce e cu pauza? Am făcut 2 zile pauză de la vlog. Incluzând seara asta. Dacă îți plac mașinile pătrățoase, îți recomand un G-Class. Da? Da, îmi place G-Class-ul. Și eu sunt răcit, mă doare în gât. Da, și Horia a fost înaintea mea și este încă, mai are un pic el. Și mi-a dat-o și mie, normal. Eu beau vin fiert. Foarte tare. Mi-ar plăcea și mie un vin fiert acum, la gâtul ăsta ar fi perfect. Am pasat un nou TDI, am plecat de la 100 și am ajuns la 230, răspunde pe Instagram și îți povestesc tot. Am avut o hidramată în 4 și acum am manual în 6, răspunde pe Instagram. Dăm mesaj din nou ca să-l văd și... Alexandru zice că greșesc la faza cu Bucharest Bike Traffic, a răspuns într-un video de-a lui The Link. A răspuns, da, am văzut video, dar... A spus niște bălării, nu vreau să, nu, n-am nimic cu el, dar a spus niște bălării că a renunțat, că îi lua prea mult, că stătea și edita 4 ore și randa încă 5 ore și stătea foarte mult și n-avea, nu, a fost altceva la mijloc, nu știu ce, dar a fost altceva la mijloc. Poți crea o aplicație prin care să-ți trimită omuleții lista cu ce anume doresc să le achiziționezi, ar fi o idee. Da, să zicem că faci aplicație cu ce vor, faci aplicație și lumea ți-a de acolo. Dar cum actualizezi prețurile? Pentru că o pâine la Auchan, de exemplu, poate să varieze. Poate să fie reducere la ketchup, poate să fie, de unde ți iei prețurile exact? Faci cumpărăturile și, da, poate lumea zice acolo, vreau un ketchup. Păi ce ketchup? Tommy, Heinz, mic, mare, la minut, ce ketchup? Cum faci să ia lumea ce vrea, fără să piardă prea multă vreme? Că dacă pierde foarte multă vreme cu lista sau cu telefonul, să rămână sunt la traionul de ketchup, ce ketchup vreți, e 3,60 lei, le-au pe ăsta, așa, degeaba, mai bine să duce el. Gata, mă bag la somn. Somnușor, Vali, noapte bună. Sau de ce nu răspuns la întrebare? N-am văzut-o probabil. Sau am mai răspuns la ea și n-ai văzut, pentru că sunt multe întrebări care 28 de ani am și nu e nasol, crede-mă. Dacă ai 28 de ani, e nasol, crede-mă. E nasol dacă ai 28 de ani și crezi că având un job de 8 ore zi de zi, doar așa poți face ceva în viață, e nasol. Trăim într-o altă lume. Dacă aveai o vârstă, da, dacă... Erai de o vârstă cu bunica mea,
Mai înțelegeam că ai trăit în alte vremuri. Dar ești cât mine. Eu am 25, tu ai 28. Ești trăit în aceeași perioadă ca și mine. Ar trebui să ai altă mentalitate. Ar trebui să înțelegi lumea că este mult, mult mai deschis acum și îți oferă mult mai multe oportunități. Îți oferă oportunități de a trăi, de a face bani în termenii tăi. Nu trebuie să fii sclav la altul. Ok, dacă muncești în Germania și ești plătit 5.000 de euro pe lună și trăiești, bine mersi, foarte bine. Dar în România, nu. Plus că, eu nu știu, nu cunosc pe nimeni care să spună, bă, îmi place jobul meu la nebunie. Și să mor, jobul meu este senzație, mă duc de plăcere acolo. Mă duc de plăcere, sper să nu mă dea niciodată afară că mor. Toată lumea își urăște mai mult sau mai puțin jobul. La vine oamenii ăștia din generațiile 45. Da, uite, și părinții mei care sunt relativ tineri m-au făcut de tineri și tot au o mentalitate foarte învechită. Bogdanul promovează Elena, Bogdan promovează cum să faci bani de acasă, făcând ceea ce îți place și fiind propriul lui șef. Nu neapărat, da, dar nu neapărat promovezi să faci bani de acasă. Că dacă ție îți place să te duci să, nu știu, fotografiezi păsările în pădure, poți să faci treaba asta. Bineînțeles că îți va trebui o conexiune la lume prin internet, deci dacă ai orice afacere, ai vrea tu să-ți deschizi orice afacere, dacă nu te folosești de Facebook, Instagram, Snapchat, toate chestiile astea, să-ți promovezi afacerea și să-ți vinzi tu produsele tale, asta nu înseamnă că nu-i de muncă. Asta nu înseamnă că dacă nu te duci la job la cineva 8 ore, 40 de ore pe săptămână și 2 săptămâni concediu după an, ăla ai muncă și asta nu-i muncă. E foarte multă muncă. Probabil, Alex, cu tine vorbeam, probabil muncesc mai mult ca tine. Dar treaba asta nu se vede, pentru că nu las să se vadă cât muncesc. Să vă arăt, uite cât muncesc eu, săracul de mine. Nu, pentru că asta mi-am ales. Nu pot să mă plâng că muncesc foarte mult. Nu, mă plâng pentru că îmi place și asta mi-am ales. Deci, dar de muncă e de muncă. Iar mă întind. Oamenii în generațiile 45 parcă mor când văd că poți să faci bani făcând ceea ce îți place. Dacă mersul la muncă nu e tortură, nu e în regulă. Da, fiți atenți, să vă povestesc o întâmplare foarte amuzant mi s-a părut și a venit de la un băiat de o vârstă cu mine, da? Apropo de Alex, nu mai devreme. Eram noaptea, am ieșit cu grupul ăla de motocicliști cu care mai ieșeam, eu eram cu mașina, bineînțeles, și mâncam șaorma și am rămas de vorbă cu un băiat și mă întreabă ce fac, ce muncesc. Zic, bă, fii atent, am un proiect, mă filmez pe mine, i-am explicat așa, pe scurt, mă filmez pe mine ce fac eu în fiecare zi, îmi filmez viața mea. Și să câștigă bani din asta? Zic, da. Și să uit așa în jur, eram acolo la shawarma Băneasa, toți mâncam shawarma la 2 noaptea și face, adică tu faci bani acum? Zic, da, ai putea spune că da. Și a rămas foarte uimit așa, adică el care era tânăr, bănesc că unul de 60 de ani n-ar înțelege. Nu mai apare vlog în seara asta, nu? Asta e și ideea cu live-ul. Ții tu oameni să-ți facă cafea, dar la omleta ta nu se pricepe nimeni. Corect? Corect. Am știut în termeni și condițiile de pe YouTube că în videoclipuri trebuie filmate doar cu camera, nu cu telefonul. Este corect? Nu știu unde ai citit asta. Dar nu. Nu e. O grămadă de lume filmează cu telefonul. Tânărul care face vloguri cu Buhnici, am crezut că ești tu. Da, m-am întâlnit cu Marian chiar la evenimentul Asus. Pare mai vintage camera din teste. Da, este exact asta vrea să arate. Vrea să dea să aibă un aer retro așa. Dar este modern, adică este un mirrorless modern. Dar designul e interesant, e foarte mișto. Ce preț are camera? Băi, nu știu, nici nu m-am uitat. Stai așa că mă uit eu acum, chiar sunt curios. Și vreo 30 și ceva de milioane parcă. X-T10. Ia să vedem cu 16-50, ăsta e 16-50, nu e 18-55. 18-55. 48 de milioane cu obiectivul ăsta. Body e 3000 de lei sau cu obiectivul 16-50 este 3000 de lei.
Deci 3000 de lei, să zicem că e camera. Ok. Să vedem. Ce mai zice lumea pe aici? La Fujifilm. Da, da, de Fujifilm ți-am răspuns. De ce ți se spune Bobby? E o prescurtare de la Bogdan. Așa m-a strigat multă lume, multă vreme și mama mă strigă și Horia Bobby. E un o prescurtare de la Bogdan. Să știi că merge alergat cu vocea ta în căște, salut. Ah, super. Alergi foarte tare. Bravo ție. Să mă ieși pe mine la alergat. De ce spune lumea Bobiță? Din nou, Bobiță este un alint la Bobby. Să mergem mai repede un pic. Am o întrebare unde pun răspunsurile la întrebările tale din vlog. Dacă întreb o întrebare, dacă pun o întrebare într-un anumit vlog, la comentarii jos. Și în următorul vlog eu mă uit la comentariile de la vlogul respectiv și aleg de acolo un răspuns. Pari fumat? Nu, sunt obosit doar. Este posibil că Skoda Octavia 2 să fie limitată la 160? Nu cred, depinde ce motor ai, dar nu cred. X4 are spate de sticlă? Nu, e metal pe spate. Crezi că o să ajungi ca doza de hash? În ce sens? De popular? Ca abonați? Ca bani? Ca seriozitate? Ca ce? Nu știu. Cum comentezi evoluția YouTube-ului românesc în ultimii 2 ani? Crezi că a crescut calitatea contentului pentru mulți YouTuberi? Da și nu. A crescut calitatea foarte mult la YouTuberii deja existenți, iar cei noi care vin din spate nu vin foarte bine. Adică YouTuberii noi care au 0 abonați și vin din spate și vor să facă ceva, nu prea fac treabă, calme. Nu știu de ce. Ok, lipsă de bani, dar... Eu, de exemplu, am un video pe canal, pe IT pe pâine, cum să faci video de calitate pe bani puțin și vă explic cum am filmat eu un video cu un telefon de ăla cu taste. Și v-am arătat ce trebuie să faceți ca să iasă bine. Deci dacă muncești, se poate și... Ce mașină recomand pentru începători, în afară de Polo? Orice care este mic și cu motor relativ mic, adică nu foarte puternic, ca să te obișnuiești cu... tot ce înseamnă trafic, tot ce înseamnă parcări, după aia poți să treci și la break, poți când ești relaxat. Ce faci, rechinule? Băi, sunt lup, nu rechin. Când mai pui povestiri nebune? O să mai pun, dar nu o să pun foarte des pe acest canal povestiri nebune. Pun întrebări de 20 de minute, o întrebare nu mi-ai citit. Sunt oameni care pun aceeași întrebare de 7000 de ori, deși răspund la ele. Răspund. Dacă am răspuns o dată la întrebarea și o mai văd o dată, trec peste. Dacă n-ai fost atent, ce părere despre AXAM 400 cm cu 5 cai putere la 16 ani? Sunt foarte mișto mașinile de 16 ani, dar sunt scumpe. Mai bine mi-aș lua scooter. Mă întreabă foarte multă lume cât bani fac din YouTube. Nu spun treaba asta, n-are sens, n-au sens astfel de întrebări și am văzut că foarte multă întreabă, sunt întrebați foarte mulți youtuberi treaba asta. Ai PFA sau ceva asemănător legat de impozit și CASE? Legat de impozitul personal, de contribuția la sănătate și la pensie, poți să le plătești tu, din mână, ca persoană fizică. Firma îți trebuie numai în legătură cu... alte firme sau alte entități în proiecte, în schimbare de bani și de proiecte, să zic. Am SRL și restul contribuțiilor le plătesc din mână, pur și simplu, pe persoană fizică. Am șanse cu un canal de muzică pe YouTube, gen Trap Nation? Nu
Nu știu, că sunt destul de multe. Ar trebui să faci ceva diferit ca să ai succes. Mai fă vloguri legate de mașini. Da, când prind ocazia și când prind ceva interesant, fac. Verificați descrierea, acolo puteți găsi informații utile despre canal, corect? Da, bravo, mersi că mi-ai adus aminte treaba asta. Toată lumea întreabă de toate, dar în descriere nu se uită nimeni la vloguri în general. Mai și alt canal de YouTube, cum se numește? Da, am un canal de YouTube, se numește IT pe pâine, îl găsești în descriere, chiar și la acest live. Ce faci, bro? Cum mă mai duci? Nu foarte bine, sunt răcit varză. Am vorbit despre ce ar merge nou pe piață, dar pe YouTube ca și content? În România, ca și content, poți să vii cu orice nou acum, pentru că nu e foarte saturată piața. Sunt foarte puțini YouTuberi de succes la noi. Poți să vii cu orice. Numai nu veni cu gaming și sketch-uri și vlog din cameră. Aia este deja, opa, aia este deja făcut de foarte multă lume și e făcut bine. Deci eu zic că nu sketch-uri, nu vlog așa din cameră vorbit, cum vorbesc eu acum cu voi, de exemplu, și nu gaming. Te-ai plimbat vreodată cu motoreta? M-am plimbat cu scuterul, motocicleta nu. Ai 6 de vizitatori, Scandamberg. Nu, sunt 342, unde? Am șanse cu un canal de desenat? Da. Radu Cercel, știi să desenezi? Dacă știi să desenezi, dă-mi un mesaj pe Facebook. Am nevoie, caut pe cineva care știe să deseneze mișto. Te întreb și eu ceva, vreau să fac YouTube și nu prea am bani și vreau să fac gaming. Alberto, de ce vrei să faci gaming când tocmai ce ți-am spus că să nu faci gaming, că sunt prea mulți să faci altceva? Știu că e interesant să ajungi și tu următorul PewDiePie, dar nu asta sunt șanse infime să se întâmple. Gaming-ul este super, super saturat pe YouTube și chiar și în România. Cât l-a costat pe băiatul cu golful să-i pună launch control? Nu i-a pus launch control, i-a pus doar popcornul ăla care face sunetul ăla. Voi îmi vedeți comentariile? Da, le vedem. Salut, te gândești să te înscrii la un test drive cu un M4 sau M5, spre exemplu? M-am înscris și nu m-a sunat nimeni. Ai prieteni care au terminat Politehnica? Dacă da, ce au făcut mai departe? Da, am un prieten care a terminat Politehnica, așa cum este pe proiectare la Renault. Vii pe 5 la raliu în Pitești. Pe 5 martie? Ce raliu? Unde? Cum? Dăm și mie link-ul pe Facebook. Dăm-mi evenimentul pe Facebook. Ce părere despre motovlogul din România? Știu câțiva care sunt ok, sunt amuzanți. Bogdan Pricope, dă și mie 2 milioane până joi. Dă și mie 10 milioane până mâine și ți dau eu acum mâine până sâmbătă. Nici topuri, nici top. Bă, poți să faci topuri așa, să dai bomba, dar pentru un canal serios, nu. Ești foarte calculat, respect. Mersi. Cel mai rapid a fost Mercedes-ul care era închiriat. Nu, avea 130 de cai sau ceva, era foarte, foarte slab Mercedes-ul ăla. O să faci un video despre AMD Ryzen când o să apară? Da, sper să... Poate reușesc să pun și mâna pe un calculator cu Ryzen. Crezi că dacă ai avea vlogurile în engleză, ai avea mai mult succes? Succes nu, dar bani da. Crezi că mai există încă loc în blogging? Chiar dacă ai content unic și original, nu cred că mai există loc în blogging.
poți să încerci, poți să ai succes. Dacă vii cu ceva nou, poți să devii viral peste noapte, dacă vii cu ceva foarte șmecher. Dar nu cred, sunt șanse mici. A întrebat cineva cum donează? Da. Pentru cine vrea să știe cum donează, există variante în descriere. Primul link este de PayPal, se donează simplu, cu card, cu orice. Sau Patreon, bagi acolo un euro, să zicem, îți ia un euro în fiecare lună de pe card, când vrei să oprești, oprești. Cam astea sunt variantele. Ei, sunt în urmă, dacă răspund la comentarii. Știu că sunt în urmă, dar le iau încet, eu le iau... Roxana, crezi că aș avea succes cu un canal de videoclipuri de călătorie prin orașele din România? Da, cu siguranță, dacă le faci profesioniste cum se face travel vlogging-ul pe afară, sigur vei avea succes, pentru că sunt oameni care nu au bani, nu au timp, nu au oportunitatea să călătorească nici măcar în România. Când vopsești botul la Fabia? În primăvară, probabil. Viorel Constantin Enache. Când e vorba de donații, răspunzi. Probabil că și tu mi-ai zis, că probabil că tot tu mi-ai zis același lucru și vlogul trecut. Răspund la ce comentarii văd. Părere Giugea și Bratu, care au ajuns la pro. Da, mi-e place de Giugea, mi-e plac de Giugea și Bratu și sunt foarte șmecheri, amuzanți. Merită. Știu ce vorbesc. Când pui review complet pentru X4 Soul? În câteva zile. Ce ai făcut cu primii bani scoși din YouTube? Nu mai știu, probabil m-am dus să mănânc la Mac sau ceva. Îți place Google Home? Da, și mi-aș vrea să o testez și eu. E foarte mișto. La 30 de ani știu clar că munca ajută din multe puncte de vedere. Și muncesc și 13 ore pe zi, îmi iubesc munca. Apropo, sunt soțitor de bord, deci muncesc, nu caut ca oamenii să-mi doneze bani. Ok. Alt om de 30 de ani cu mentalitate de 50. Nu-i nimic. Nu știu cum de te uiți pe YouTube, deci nu înțeleg cum vine asta, știi? Adică vin oameni și spun, mamă, eu muncesc de-mi rup capacele, știi? Muncesc 17 ore pe zi, dar vezi pe YouTube că se uită la mine. Pă bune acum. Treaba asta cu travel în orașele din România o să facă și Cătălin. Da, știu. Popcornul cât a costat? Nu știu exact cât a costat popcornul. Am fost și am plimbat cu acolo, am filmat mașini. Ai modificat vreodată kilometri la Fabian înainte să vinzi? Nu. Cine vrea să o ia, o ia, cine nu, nu. Bă, îți căzură rău vizionările. Ce vizionări? Oamenii care se uită acum la live? Normal că e târziu, e 11 deja. Din păcate, mulți tineri din ziua de azi au mentalitate învechită și e păcat de generația asta nouă. Corect. Ei consideră că banii se câștigă numai dacă te duci la un job de 2000 de lei amărâți. Pentru tinerii care se uită la vlogul ăsta și văd și știu că sunt mulți copii care încă n-au ajuns la nivelul ăla de job, luați o listă așa și întrebați-vă părinții sau prietenii care deja stau singuri. Bă, zici și mie cât costă chiria, întreținerea, gazul, netul. Pune-le pe hârtie și vezi ce îți aduce ție dacă ești capabil să stai, să zicem că ai casă, dar nu plătești chirie. Să zicem că ai casă și iai un salariu de 1500 de lei, da? Cât poți să ai? 1500-2000 de lei. Poți să trăiești singur cu banii? Eu zic că nu, dacă stai și faci calculele. Dar lumea nu înțelege treaba asta. Comx, am un canal de benzi desenate, calitatea e bună, dar cred că subiectul nu prinde deocamdată în România. Nu știu dacă subiectul nu prinde pe România neapărat sau nu ți-ai făcut destul promovare sau destul de agresivă. Ai dat canalul tip pe pâine pentru un canal ca lui George Buhnici, aparatură, montaj, tot. Nu știu dacă l-aș da așa, dar
Are echipamente mult mai bune ca mine, are studio, e mult peste mine, adică nu se pune problema așa. Ce tip de jante pentru vară ai recomandat să-mi pun pe Golf 6 2012? 17 inci, aș recomanda, sunt numai bune. Dacă vrei să spui ca băiatul de mai devreme, 19 poți să spui, dar ca să și poți să mergi cu ea liniștit, 17. Mai întâi o să-și pun 21. Dar ce face, mă rău, dacă am fi toți tinerii ca Bogdan, aș fi altfel România. În ce sens? Nu ne mai uităm dacă nu vrei, dar nu trebuie să te superi, pe bune. Dar nu m-am supărat. Doar îmi expuneam punctul de vedere mai agresiv, să zic așa. Te gândești pe viitor să pleci în străinătate, să faci freelancing de acolo? Nu mă gândesc să mă mut de tot, dar mă gândesc să ne luăm vacanțe mai prelungite. Dacă nu ai avea contul ăsta de YouTube și ar trebui să-ți faci altul, cu ce content ai începe? Sincer, nu știu. Sincer, nu știu. Sunt deja mult prea departe în proiectul ăsta cu vlogul zilnic și mi se pare că mi se potrivește și ce muncă am de făcut și ce conținut îmi place să fac. Mi se pare că se potrivește. Aș începe probabil un canal de mașini și atât. Vopsește și Fiesta roșie, să fie la fel ca Fabia și Renault, da. Care sunt șansele să te angajezi la ASUS pe un domeniu IT, cum ar fi programare? E valabil nu neapărat la ASUS, la toate companiile, că să te angajezi pe programare, trebuie ori să ai foarte multă experiență, ori să vii de la una dintre cele trei facultăți de informatică din București. Asta doar pe București. Că sunt facultăți și în țară bune. Dar eu zic de București. Mulți merg pe ideea, mă căsătoresc, are și soția salariu și ne descurcăm, dar și așa e greu. Da, eu nu înțeleg treaba asta, deci să-mi bag picioarele dacă înțeleg. Cum poți să trăiești tu o viață întreagă făcând niște bani cu care, deci mulți își au bani în casă cu care doar își permit să trăiască și luna viitoare. Își permit să nu moară luna viitoare. Da, nu își permit mai nimic prin casă, nu își permit dacă se strică mașina trebuie să facă împrumut. Vacanță o dată pe an și atât, ceea ce mie mi se pare, mie personal, mi se pare foarte, foarte puțin. Ca să fii obligat să ții numai 2 săptămâni sau hai să zicem 4 săptămâni pe an și alea când vrea șeful. Mi se pare foarte puțin. Și de unde ai bani să, dacă tu dai toți banii pe trăit, de unde ai bani să călătorești? Ne-am trimis pe Facebook detalii despre evenimentul din Pitești. Foarte tare. Mersi. Ce cameră ai? Este un Panasonic Lumix G80. Foarte, foarte tare camera asta. Este cea mai bună cameră de pe piață la un buget rezonabil. Înainte să vină GH5, dar GH5 probabil o să coste foarte, foarte mult. Eu am 28 acum și lucrez la patron, dar mi-am propus ca până la 35 de ani maxim să deschid propria firmă. Până atunci strâng bani. Nu-mi place să fiu angajată cuiva, dar pentru moment nu am de ales. Corect. Mentalitatea asta este perfect acceptabilă. Îți accepti poziția, soarta și spui, bă, fii atent, mă restrâng și eu muncesc, dar mă restrâng ca să pot să strâng bani, muncesc câțiva ani, că și eu am muncit, deci nu vă gândiți că am stat ca un trântor toată viața. Am muncit de când am intrat la liceu o grămadă. Așa da, bravo. Tu nu ai probleme cu ochii, având în vedere că mereu stai în fața laptopului sau calculatorului? Deocamdată nu, dar probabil că în curând. Roxana, când o să te muți cu Ana? Nu știu. Dacă nu, dau fac la 100 de mii, hai să zicem că mă mut la 10 mii. Ce categorie de permis trebuie să ai pentru mașina de 16 ani? B1, am impresia că se cheamă. Gol Monaco. Hai, Monaco.
Să te duci la Test Rally Brașov 2017, să fie între 30 martie și 1 aprilie. Super. Ce drujbă recomanzi? Vorbea cineva mai devreme de Sandero. Mă refer la mentalitate. Cred că știți pe ce vorbesc. Treaba cu joburile foarte prost plătiți tinerii sau mai exact lumea care este ca oaia se ține de turmă. Cu cine joacă Monaco? Nu știu. Bogdan, în România toți își fac canal de gaming și Straniu se sperie de noi când vede că toți au canal de gaming. Bogdan Pricope prim-ministru. Eu aș fi dictator. No, no. Nu, în România nu merge schimbată treaba așa. Dacă nu ești dictator, știi să... Un singur om să ia decizia. Ia uite, Ivan Justin Daniel. După ce plătesc tot, îmi rămân 1200 de euro lunar. Băi, hai să fim serioși. Deci pot să iubesc munca, dar tu nu prea cred că știi. Ce? Nu știu. Ivan Justin Daniel. Cred că habar n-ai despre ce vorbești, sincer. Sunt foarte mulți. De exemplu, întreb în vloguri care e cea mai șmecheră mașină în care mergi și îmi spun oamenii că au mers cu Bugatti Chiron și cu Lamborghini Veneno și toate astea. Adică dacă tu îmi spui că îți rămân după ce plătești tot 1200 de euro pe lună și stai pe YouTube la ora asta, n-am cum să te cred. Pe bune. Ai mi-am mers în concediu o singură dată în ultimii 5 ani. Da, este perfect plauzibil, ori din lipsa concediilor, ori din lipsa banilor, și sunt oameni care fac treaba asta. Bun, hai să zicem că nu mai muncim, că salariul de 1500 de lei. Tu cum mai beneficiezi de anumite servicii dacă nu ești angajat? Mă, n-am zis să își dea toată lumea demisia, să înceapă toată lumea să facă afaceri. Nu, dar... Cine este? Sunt foarte mulți oameni care sunt mulțumiți la 1500 de lei, sunt mulțumiți să trăiască de pe una pe alta, sunt foarte mulțumiți și foarte fericiți. Cu aia n-am nicio problemă. Sunt aia care se duc la job și mamă ce mă enervează șeful, mamă ce nu-mi place, mamă n-am bani, trebuie să muncesc o grămadă, sunt obosit, aia care se plâng, cu aia am o problemă. Și eu am zis de mine, mie nu-mi place să fiu angajat, pentru eu vreau să fac mai mulți bani. Eu, pentru stilul meu de viață pe care îl vreau ca să fiu fericit, îmi trebuie mai mulți bani. Deci nu pot să fiu angajat. Altul, Avira, hai să facem toți patroni să muncească cine? Exact ce am zis. Cred că nu au toți norocul tău, dacă ar fi părinții mei, zburai de mult din casă. Altă mentalitate de acum 70 de ani. Acum, deci pe vremea lui bunica meu, el a plecat la 14 ani de acasă. Ei, gândește că nu se mai întâmplă treaba asta acum. Ne urmărești? Ana, încă aștept clipul cu Volvo. Ce clip cu Volvo? Ce să fac Ana cu Volvo? Hai că facem un clip cu Ana și cu Volvo. Ce facultate ai făcut? Dreptul. Facultatea de drept. Eu am avut nuntă frumoasă cu mai puțin de 200.000 de euro și eu am avut profit. Păi da, mă, eu vreau să am profit baban, nu așa? Dacă tot fac nuntă. Sunt singura fată care te urmărește zilnic? Nu știu, dar e bine că văd treaba asta. Nu credeam că mă urmărește vreo fată. Ceea ce este foarte mișto, pentru că canalul nu e neapărat adresat numai băieților. Mă bucur că mă urmăresc și fetele. Și sper că nu e singura. De fapt, dacă mă gândesc undeva la 10.000 a fost costul. Perfect. Îmi iau și eu 90.000 de euro. Ana ne urmărește. Da, normal. Normal că ne urmărește. Nu ai mai răspuns la întrebarea mea, frate. Jescu Andrei. Nu știu, mai pun o dată. Îmi place canalul tău pentru că îmi place felul tău de a fi natural și sincer. Nu știu câți ani ai, dar te felicit pentru că n-ai luat-o pe drumul tău. Pentru că ai luat-o pe drumul tău și ne-a rămas în turmă. Mersi, am 25 de ani. Dar de ce nu crezi că rămân 1200 pe bune? Poate are afaceri, te-ai gândit? Asta era și ideea, a spus că e angajat și rămân 1200 de euro.
Asta a spus. Uite, unde câștigi tu, Ivan, atâția bani? Spune-ne și nouă. Bă, frate, hai să ne vedem să bem un vin fier, că văd că s-a uscat gura. Vreau să râs. Da, frate, s-a uscat gura, s-a uscat gâtul, mă doare gâtul de atâta vorbă. Îți cumpăr, Fabio, hai să ne facem actele. Hai, te aștept. Ne întâlnim la statuie, la... în sectorul 3 aici. Are o afacere, stă pe YouTube, se dea mare la un vlogger. Da. Bă, gata cu salariul și cu bani. Mi se pare o discuție interesantă treaba asta, pentru că dacă nu discuți treburile astea, poate nu realizezi niște chestii. Poate ai o chestie în seara asta și te gândești, bă, așa e, frate, ce s-a discutat acolo. Așa e. Și poate îți schimbi un pic mentalitatea. Dacă te duci în concediu în Bulgaria, doi români au pățitul, s-au furat mașinile, Toyota RAV 4 și nici 5. Noroc că n-am mașină așa șmecheră. Foarte mulți vor un salariu sigur, pun accent pe siguranța locului de muncă la stat, gen poliție, armată. Corect, corect. Depinde ce vrea tot. Dacă vrei siguranță, foarte bine. Bă, se poate întâmpla să ai o lună bună și să rămâi cu bani mulți în decembrie după întreținere și toate cheltuielile. Am avut 1800 de euro rămași. Dar ce faci, Filip? Adică ai afacerea ta sau ai un job de unde vin comisioane sau ce faci? Dar tu nu ai plecat. Da, eu nu am plecat și nu ar trebui să judeci neștiind situația mea. Dar bine... Poate tu ești mult mai șmecher ca mine, ai plecat la 14 ani de acasă și ai avut casa ta, mașina ta, nevastă, copii direct de atunci, bani mulți. N-am de unde să știu eu, dar nu te judec pe tine. Cum faci tu? Cât mai ai de gând să stai cu părinții? O să vezi. Dacă te uiți la vlogul meu zilnic, o să vezi. Ca programator în București, cred că se câștigă peste 1000 de euro. Ai putea să te angajezi ca programator dacă ai urma niște cursuri. A fost un prieten să se angajeze programator la, nu mai știu exact, dar la un retailer. La un retailer de IT din București. Și i-a dat 12 milioane sau 14 milioane. Adică nu mai băga în seamă niște oameni că se oftică că de scurt și fără muncă multă. Asta e problema noi la români. În loc să te uiți la ăla și să zici, bă, eu tot mă ce faci asta? Câștigă banii aia pe care îi câștig eu ducându-mă atâtea ore la muncă? Fără muncă. Fără muncă. E multă muncă, dar zic așa. Și în loc să încerce să facă și el la fel, da, asta are bani de nu știu unde. Chiar sunt curios cum parchează Ana. Ia uzi, Ana, mergem în poligon și facem niște... trasee de alea de poligon cronometrate. Gata, știu. Am o idee genială. Facem trasee de alea cronometrate. Mersi, Alin. Te urmăresc și fetele, uite, Lavinia. Super. Denisa, nu e singura fată. Mamă, stă în urmă rău. Ana nu cred că se bucură. Bogdan, cumperi cannabis? Așa se vinde mai nou iarba? Nu, nu fac de asta. Ce vrei să ajungi cu pauza asta? Am făcut o pauză două zile, atât, mă reîntorc, nu. Eu înțeleg perfect gândirea ta, dar este atât de greu să răzbați cu o afacere în piață în zilele noastre. Da, dar din nou nu trebuie să gândești o afacere în sensul vechi de gândire. Trebuie să vezi ce unelte ai tu și nu aveau părinții tăi. Că și părinții tăi puteau să deschidă o afacere, bine mersi. Dacă ești mai tânăr și ai părinți tineri de, nu știu, 35 de ani să zicem,
părinții tăi au trăit marea parte a vieții lor în capitalism, tu să-și deschidă o afacere. Dar trebuie să vezi ce unelte ai tu și n-au avut ei. Tu ai niște unelte foarte, foarte bune în internetul ăsta, care la noi este foarte rapid și foarte ieftin. Bobby o filmare, are Bobby filmare cu carcarea de-a mea, spune să o pun. Nu, facem din nou, că aia a fost prea bună. Facem din nou. Vreau să lucrez pe vază de croazieră ceva timp ca să-mi strâng niște bani, iar după vreau să-mi deschid un hotel sau pensiune. Ce părere ai? E o idee foarte bună dacă nu ești legat de nimic, dacă nu ai o relație sau că e foarte complicat să lucrezi pe vază de croazieră și plecat foarte multă vreme. Dacă ești singur, dă-i drumul. Curând îmi iau o mașină. Ai vreun sfat despre o mașină mai ieftină și mai șmecheră? Ce înseamnă mai ieftină? Eu am fost cu familia în Bulgaria și ne-am oprit la un restaurant mai impustietat să stăteam cu ochii pe mașină, un BMW 60, da? Pe 60 trebuie să stai cu ochii. FSI sunt turbe motoare turbo-benzină, da. FSI nu. TSI. Sunt cu vreo 6 minute în urmă? Spun, sunt cu vreo 2 minute în urmă. Hai mă să dau la... Unde se angajeze un tânăr absolvent dacă nu merge la facultate? E mai greu. Trebuie să faci facultate, că altfel nu te angajează nimeni. Ia uite, Ivan este încă cu noi. Lucrează ca senior cabin crew și câștigă 2500 de euro lunar. Ok, dar nu poți să-mi spui tu mie că ai mari cheltuieli, că tu nu stai nicăieri dacă ești cabin crew, nu stai decât, uite, ai 2 zile libere și îți pierzi vremea cu mine. Nu ți-o mai pierde cu mine. N-are sens. Dar, da, se câștigă mult, dar e... Asta e, deci cu cabin crew e ca idee, numai că se câștigă mai bine, dar e ca șoferia pe tir. Stai plecat cu lunile. E un sacrificiu pe care tu ești dispus să-l faci. Foarte bine. Toate BMW-urile au tracțiune spate? Aproape. Este seria 2 Active Tourer ăsta nou care are tracțiune față și 4x4. Nu te angajează nimeni chiar dacă ai luat bacul, asta e o noutate. Te angajează, dar casier la Mega Image, casier la Cora, șofer pe tir, curier la pizza, de-astea. Nu te angajează nimeni pe un job mai serios. Cum conduce Ana? Ce părere ai? Aoleu, Ana, ai auzit ce întrebare îmi pune. Glumesc, conduce foarte bine, Ana. Bună seara, salut Ștefan, salutare. Ce părere ai pe scandalul cu PewDiePie de pe net? E o prostie, a luat-o razna tot scandalul. Pe mine m-au amuzat glumele lui și nu au fost aiurea glumele. Chiar nu mi s-au părut. Un prieten a ajuns asistent manager fără bac. Nu mai spune că poți deveni doar casier la Mega Image. Știi ce înseamnă asistent manager sau te iei după denumirea asta pompoasă și zici că e ceva manager? Care sunt avantajele tracțiunii spate? Îmi place BMW, să sunt începătoare și nu ar fi ok ca prima mașină un BMW. Nu sunt foarte multe avantaje pe care poți pune mâna. Este senzația pe care ți-o oferă mașina la condus. Este o mașină mult mai sportivă. Dar ca și utilitate e mai bună tracțiune față sau 4x4, pentru că noi avem și iarnă multă,
avem și gropi multe și atunci e mai utilă o tracțiune față, dar e mai sportivă și mai mișto de condus tracțiune spate. Faci o adunare vineri undeva? Nu știu dacă pot. Rămâne să îmi dați like pe pagina de Facebook sau să-mi dați friend request pe Facebook și o să anunț dacă pot să vin la IKEA vineri. O să încerc ca vinerea asta să facem o întâlnire la IKEA. Și am ajuns CTO în IT și de ce a fost la profil uman. Contează ce știi să faci, da. Dar noi în Brașov sunt fabrici care angajează și oameni care nu au bacul luat și poți să ajungi la 2000 de lei salariu. Pentru un om de rând e ok dacă se mulțumește cu atât. Da, pentru că ca forță de muncă specializată, de exemplu în producție, este lipsă mare la noi în România și nu multă lume acceptă să se angajeze acolo și de-aia sunt salariile un pic mai mari ca să stimuleze oamenii, pentru că altfel n-ar avea cine să le coasă, să bage șuruburi, să... Na, fiecare fabrică ce face. Da, asta da. Dar e și mult de muncă și o muncă migăloasă și ore multe. Ivan a rămas la donații, deci el e undeva cu jumătate de oră, e în urmă cu vreo jumătate de oră, 45 de minute. Probabil că o să închei vlogul până ajungi la nivel aici. Da, du-te tu muncește și eu stau degeaba și fac bani la fel ca tine. Ok. Nu înțeleg care e problema, adică nu îmi spui tu mie cum să-mi fac banii, nu înțeleg. Vezi, bă, deci, cum e românul, frate? Eu fac trafic de țigări fără timbru și câștig 12 lei pe zi. Poți spune că am afacerea ta? Tu poți spune că ai afacerea ta? Statul român nu știu dacă e de acord cu tine. Meseria de șofer de tir nu e chiar o meserie josnică. Atenție, n-am spus că e o meserie josnică, am spus că e foarte greu, că ești plecat foarte mult timp. Mai ales în afara țării, poți să ieși peste 2000 de euro pe lună. Corect, se câștigă bine, dar ești plecat foarte multă vreme. E greu să fii șofer de tir. Ce îmi poți recomanda să fac într-un oraș mic în care nu prea merge nimic? Să te muți într-un oraș mai mare. Nu mai sta. Deci nu mai sta că pierzi vreme. Cel puțin dacă ești într-un oraș mic în România, mută-te. Mută-te în București, în Cluj, în Constanța, în Brașov, în multe orașe mari sau din țară. N-aș fac că trebuie și eu să plec din Bucarest dacă vrei la IKEA joi. Da, joi nu se strâng mașini, nu. Tu reușești să te întreții în YouTube? O să vedeți în curând. Bogdan, îl cunoști pe Mariciu? Vei face colaborări cu el în viitor? Da, îl cunosc. Pot zic că suntem prieteni, dar n-am mai vorbit de foarte multă vreme, că nu știu de ce. Partea proastă este că în România, chiar dacă ai facultate, master și așa, nu ești bine plătit în domeniul care ai terminat. Toți cer experiență, plus că trebuie să ai și pile mari. Da, depinde. Cum adică faci bani fără să muncești? Cu ce te ocupi? Am zis la Caterinca fără să muncesc, pentru că Ivan are impresia că treaba asta cu YouTube-ul este... Ai pierdut un abonat. Faruco Ionuț. Ok. Ce subiect am deschis aici, n-am vrut să iasă așa. Dacă ai început cu hate-ul ăsta aici. Asta e. Bobo Jute, dacă nu-mi răspuns, mă dezabonez. Să pune că am răspuns ăsta? Fratele meu e pe camion în țară. Și? Nu e greu? Sigur că câștigă binișor, dar nu e greu? Bogdan i-a zis să se mute, dar cu ce bani? Corect, la asta nu m-am gândit. Poate să-și găsească un job în București, de exemplu, sau în orice oraș mare din țară. La un salariu decent, aș merge pe un job la care se practică bacșișuri, cum ar fi curier sau
de ăsta, ospătar. Și din salariu își plătește o chirie foarte, foarte mică. Ori cu cineva în casă, să închirieze doar o cameră, ori într-o cameră de cămin cu încă cineva. Chestii de-astea care să-l ajute să-și înceapă viața încet, încet, aici, în București, sau în Cluj, sau oriunde, într-un oraș mai mare, în care are mai multe posibilități. Și de acolo poate să jongleze mai ușor decât din locul unde e. Și ar fi tare să bage educația financiară în școli, cred că ar fi foarte utilă să prezinte metode de a face bani. Da, da, și sistemul de învățământ este foarte, foarte învechit, ca metode, nu neapărat ca informație. Nu știu dacă mi-ai spus că am fost plecat la BB, ce părere de Marius Nicolae? Nu sunt mare fan, nu știu de ce, dar nu mă atrage, nu că face el ceva. E ok, dar nu mă atrage pe mine. Cumetre, salut, salut Cumetre. Vlogul lui Cristache, nici cu Cristache n-am mai vrut de foarte multă vreme. Până la educația financiară ar fi cazul să introducă educația sexuală. Nu educația sexuală e problema în unei țară. Mai e până la educația sexuală. Mai sunt multe alte probleme de rezolvat. Buget de 15.000 de euro, F10 520 de Audi A5 4 uși, Passat CC. Din punctul meu de vedere F10 îmi place mai mult, dar și A5 e top acolo. Depinde care îți place mai mult. Care mai e faza cu taxa? Din păcate am înțeles că se lucrează la o nouă taxă. Era de așteptat oarecum, dar... Ospătar pentru bacșiș. Da, da, pentru că salariile sunt mici oricum, dar mai faci pe lângă. Asta e. Spăla mașini, acolo e bacșiș mare. Și acolo, da, corect. Orice job care, în care se practică bacșișul. Viva Messi, Mexico! Ai auzit de că ieri a vrut unul din Zalău să se sinucidă la când se bea de pe școală? N-am auzit. Zi adresa ta pentru că vreau să-ți trimit lucruri interesante. O să fac o cutie poștală în curând. Exact ce am zis și eu. Ce face? Ce dacă face mă banul fără să muncească? Dacă vă aduce acaba, să faceți și voi. România e și cu noi? E cu noi România. Știi că sunt YouTuber șofer de tir? Da, și mi se pare interesant. Mi s-ar părea interesant să văd un daily vlog făcut din tirist. Odată am dat din greșeală peste un video pe tir și am ajuns de momentan 10 video de alea. Horia zice că a dat peste un video cu un șofer de tir care făcea YouTube și s-a uitat la... S-a uitat toată noaptea la el. Mă, la un moment dat mă gândesc că se va umbla și la sistemul ăsta de învățământ, că doar nu o să rămână la fel încă 20 de ani. Sper. Eu nu mai sper, nu știu ce să zic. Se tot umblă... Știi că meseria taximetrist e bănoasă, tot pe bacșișul se bazează, dar e greu să conduci toată ziua. Nu știu cât merge, nu știu sigur, dar toată lumea se plânge. Toți taximetriștii pe care am auzit se plâng că nu prea merge. Nu pot practica un job gen ospătar curier, băiatul cu orașul mic. De ce? Câți ani ai? Să vedem cum te cheamă. Andrei Alexandru, ca să te țin minte. Tot F10-le îmi place. Gata, ia-ți F10. Un canal despre mașini modificate cu bun gust, crezi că ar prinde la public? Da. Dacă te uiți la Moldova, rămâi stupefiat, vezi rata avorturilor. Nu știu. Cristian Antonie, nu știu dacă pot să te pun moderator de pe PC. Trebuie de pe PC făcută treaba asta, că altfel
Ia. Ok. Du-te la Altex că și acolo faci ciubuc bun. Salutare. Uite, Ștefan zice că e clasa nouă în Germania și în fiecare săptămână face 2 ore în care vorbim despre tot felul de chestii pe care le ai nevoie în viața de adult. Teoretic, e foarte bine, dar teoretic, cam asta ar trebui să fie la, și la noi ora de dirigenție. Dar nu e. Horia mea e? Da, e aici, pe... în cameră. Horia, provoacă-l pe Bobby. Din camion face Chris Riz. Ce daily vlog. Chris Riz. Ia să vedem. Cred că-l știu. Câți ani ai? 25. Nu toți au noroc de un cămin. Corect, dar dacă îți dorești ceva cu adevărat, poți să schimbi viața în ce direcție vrei tu. Timp există. Dacă ai voință și prioritatea ta este una, poți să ai timp să faci ce vrei tu. Chiar dacă muncești, chiar dacă stai la cămin, chiar dacă stai cu altcineva în casă, ai timp să te duci spre direcția în care vrei tu la un moment dat să ajungi. Exact cum ziceau băieții de mai devreme, că s-au dus să muncească ca peste câțiva ani să strângă niște bani să-și deschidă o afacere. Are un plan de care se ține. Nu este cam... sau cam căștile astea mele. Mă mai auziți? Este vorba de vârstă, am 20 de ani, este vorba de sănătate. Starea mea îmi permite să obțin fonduri pentru o afacere, dar în orașul meu nu prea știu ce ar merge. Apropo, este vorba de Focșani. Poți să obții fonduri și pentru alt oraș? Cu siguranță și Focșani ar merge ceva. Vezi ce nu există în afacere, în orașul tău sau ce ai putea face tu mai bine. Ce există, ai putea face mai bine, dar... foarte multă lume din orașele mici pleacă către orașele mai mari, așa că nu prea mai rămâne foarte multă lume. Vreau și eu un stick cu bec. Asta e bec cu stick, nu-i stick cu bec. Eu am lucrat în magazine precum Altex Flanco, care prezenta la brand de telefoane mobile și făceau băieții din magazin bacșiș pentru instalarea Windows-urile la PC-urile cumpărate. A, da, da, așa, da, da. Și am lucrat la Flanco și la Domo. Te auzi, bun, ok. Noapte bună, Lavinia. Mersi. Te aștept în fiecare zi. De unde ai firele pe care le folosesc pornești baterii alte mașini? Le-am cumpărat, dar nu mai știu de unde. Găsesc la benzinării, dar sunt scumpe la benzinării. În Oșan, Cora, Carrefour, găsești. La Raion Auto, găsești. Și un sectorul 4, un Renault 9 la 2 străzi de blocul meu și proprietarul a murit, fiul lui vrea să-l dea cuiva care este colecționat să se ocupe de el. Dacă îl știi pe ăla care vrea să-l dea, pune-l în legătură cu mine, că îl luăm noi. Spune în legătură cu noi și vorbim cu el. Sectorul 4, auzi. Vreau să-l știe, că dacă știe că fiul vrea să-l dea cuiva care e colecționar să se ocupe de el, înseamnă că îl știe.
Fă giveaway la bec. Din sere de legume se fac bani. Da, dar... Ba da, ba da. Poți să faci ușor convenții cu magazinele să-ți vinzi marfa. Ideea cu fondurile la UE e foarte tare, doar dacă nu ai un proiect important nu poți să le obții. Fondurile sunt acolo, trebuie doar să fie accesate, da? Ai un chinez aici, da. Ia stați un pic să verific eu niște chestii pe aici. Ok. Cristina, și de ce crezi că vloggerii ca Shelly, Lie, Mikey nu răspund la comentarii, adică nu prea ține legătură cu propria comunitate? Este un mod de a face ce fac ei, o privesc ca pe o afacere, e decizia lor să nu facă treaba asta, mai mult ca sigur ăștia care sunt foarte, foarte mari nu mai au timp să răspundă la toate comentariile și au decis că își fac treaba lor bine și cam atât. Eu încerc pe cât se poate să... Țin o relație mai strânsă cu cei care se uită la mine. Stai, ce vor ei de fapt să mai facă cu coaja aia de Renault? Unknown și fără poză la profil. Bravo, boss, ești cel mai curajos dintre noi toți de aici. Și asta știu de la nașul meu că vrea să-l ia, dar era interesat și-l ia, dar a intervenit ceva și nu a mai reușit. A, cu Renault. Pune legătura cu mine și vorbim. Care ar fi salariul minim în București, în comerț? Altex, Flanco, Domo. Eu lucrez în satul mare, dar fără target și incentive. Salariul în mână e destul de mic. Nu mai știu cât e la... Cât, acum vreo câțiva ani era 9 milioane. Probabil să fi crescut spre... 11-12, deci nu e... La 300.000 de comentarii, crezi că ar putea să răspundă la toți? Nu la toți, dar dacă te uiți la majoritatea, nu răspund nici măcar la 10%. Poți te super pe mine, eu tot mă uit la tine, fluture Leonard Victor. Nu, că ai fost... Deci nu am o problemă în a vorbi cu oamenii în contradictoriu când văd că oamenii sunt dispuși la un dialog. Băiatul ăla de mai devreme, Ivan, ăla nu era dispus la un dialog. El a intrat aici doar să se laude că ce șmecher el și face 700.000 de euro pe lună și că se lăfăie în bani și în femei. Cu ăla nu poți să discuți nimic. Ce legătură are profilul meu cu întrebare? Unknown. Păi are, că dacă erai curajos, era numele tău și poza ta. Și ziceai niște chestii. Așa, din spatele anonimității pe internet, toți suntem șmecheri. 1500 de ron Altex. 15 milioane. Ok. Mai e un băiat aici care știe de el, e pe secuilor. Am observat că youtuberii când ajung la un număr mare de abonați fac promovări pe bani. Da, pentru că trebuie cumva să-și scoată și banii. Tu vrei reclamă, dar o vrei gratis. Nu se poate. Plătești reclama. E o reclamă foarte bună pentru că dacă îți faci reclamă la un YouTuber care este mare pe nișa ta, este o reclamă foarte targetată și atunci plătești ceva de calitate. Dacă bagi banii aia 20, 30, 40 de euro în Facebook Ads, nu scoți aceleași rezultate. De ușa. Dacă eram fizic sănătos, plecam de mult, dar mi-ar fi foarte greu să-mi găsesc un job și chiar dacă aș găsi, ar fi ceva foarte prost plătit. Oamenii se feresc de mine, fondurile venind de la guvern, nu UE.
Ok, și ce fonduri? Adică pe ce bani te-ai baza? Ca să știu ce ai putea să-ți deschizi. Deci și pe mine te-ai supărat, nu? Sir Alex. Hai să zicem că nu. Iar elasticul cu becul în mână, mă superi. Ca să mă superi. Oricum doar vorbeam cu voi, nu vreau să mă plâng pe aici. Nu, dar dacă tot vorbeai și ai adus vorba, hai să te și ajutăm, că spunem să, că uite, lumea își mai dă cu părerea, mai vezi o idee pe care poate tu n-ai văzut-o. Pare rău să spun, dar până nu scăpăm de gândirea asta comunistă a părinților și a bunicilor noștri, țara nu va crește. Corect, corect. Și nu trebuie neapărat să scăpăm de ei, știi, să-i dăm afară din țară sau să-i pomorâm. Trebuie fiecare dintre noi să-și ia părinții deoparte și să le arate. Uite, mamă, vină încoace. Ia telefonul, uite, ăsta e Snapchat. Acum, uite, pe Snapchat. E Snapchat, îi explici tu ce e Snapchat. Uite, te văd 7000 de oameni. Poți să le spui oamenilor ăla, bă, eu cos batiste. Cine vrea să cumpere o batistă de la mine? De exemplu. Poate își mai schimbă și ei mentalitatea asta. Cătălin Talent, nu știu ce este asta, probabil ceva, o spam de pe la cineva, habar n-am. Scuze, nu voiam să te supăr, îți urmez mereu vlogurile și eram doar curios care e faza cu Renault. Păi, erai curios care e faza cu Renault, dar spui, bă, ce vor ăștia să facă, mă, cu coaja aia? Ce faci? Ce faceți, mă? Nu, dar știi care e ideea? Exact treaba asta care s-a întâmplat acum este valabilă cu toți haterii. Ți-a dat mesaj din spatele anonimității, da? Mă, prostule. Și dacă tu te duci lângă el așa, zici, e mai ziuată. A, păi nu, că n-am vrut să te fac prost, dar mi-a alunecat mâna. Știi, adică sunt mesajele de care nu sunt nici știe ce culoare are mașina. Gândite până la capăt. România pune impozit pe tot, crezi că ar putea pune pe viitor și la banii câștigați din YouTube? Banii câștigați din AdSense trebuie declarați. Adică se impozitează și acum. Se pare că a primit raid. Da, dar cine este Cătălin Talent? Măcar să știu și eu. Mai vin de la alte live-uri sau de la alte videouri raid gen aia cu cascada. Știi? Spam de ăsta cu vreo prostie. Câte întrebări despre mașini, parcă sunt pe fifth gear. Cum se iau legătura cu tine? Pe Facebook. Ai Facebook în descriere și vorbi pe Facebook. Nu sfătuiesc să faci cunoștință cu Cătălin Talent. Povești cu Dacia. Nu mai a fost povestea cu Dacia. Nu mai există partea a treia asta. Te-a povestea cu Dacia. Mai sunt alte povești. Deci Renault cum mai este? Eu m-am apucat de lucru la un Golf 2. Renault este cum era. Trebuie să rezolvăm problema electrică și apoi să începem din nou să-l readucem la viață, că a venit primăvara. Sper. De ce nu se poate da în urma la live-ul tău? Nu știu, probabil pentru că este de pe telefon. E băiatul Floricica dansatoare, băi, să văd. Eram luat în mașină, într-o aglomerație de asta maximă și am intrat pe Facebook. Da, aș să mă uit pe Facebook. Floricica dansatoare, pe manele astea avea aproape 9000 de oameni care se uitau live la ea. Și la mine se uită 400. Adică de 20 de ori mai puțin. Și la Floricica dansatoare se uitau 9000 de oameni. Ana, mai băgăm și noi nani? N-avem nevoie de nani, noi suntem. Am văzut că în videoclipul că ai dat jos fețele de ușă de la Renault, ce ai făcut cu ele? Ia dă-mi o față de asta de ușă.
pe asta. Să ved? Asta e aia care trebuie făcută, nu asta. Asta? Asta, uite aici. Și trebuie tăiat aici ca să intre aia de mână și cotiera și astea. Sunt aici, aproape gata. După live caută-l pe YouTube, Cătălin Talent, dar zic ai se regret. Lasă, nu mai caut, mă duc la culcare. De. L-a băgat în conferință pe Skype? Mulți după? Și ca să aibă context discuția de aia. Așa sunt și eu la baba mea, am pornit-o, merge bine, dar tot la fel am un consumator de înrupe bateria. Ai avut o experiență cu cineva pe electric ca să-mi recomanzi? Nu știu electrician bun. Să vedem ce fac ăștia de la serviciul ăsta unde mergem cu Renault. Eu cred că e de la releul de la mașină. Posibil. Cred că e de la releu. Da. Bogdan, când iei în cameră o testă, când iei în testă o cameră 360. Nu știu, sper cât mai curând, pentru că n-am pic de experiență cu video 360 și mi-ar plăcea să învăț. Băi, deci deja stau de 2 ore. Și 12 minute. O încheiem pe seara asta. Surpriza la care lucrez de câteva zile o să vină în curând. Mâine seara o să vină vlog. Sigur. Hi, what language do you talk? I speak Romanian. Ce mai zice lumea? Caută BHS Fashion, BHS Fashion, că acolo era nou. BHS Fashion. Ți-ai cumpărat un gimbal pentru... Cool, I'm from Bulgaria. Bulgarian, it's similar to Romanian. The sound of the language. O mașină până în 3500 de euro pentru începători. Civic. Nu prea de începător. Se înfige orice Civic. Civic. Și 1.4 se duce. Da, da, e ok. Uite mă, să uită din Bulgaria la mine. Foarte tare. BHS Fashion este un salon într-o scară de bloc și în față este Renault acela părăsit. Bora. Și Bora, dar... Sau Golf 4. Un E36 pe viitor? Aș vrea. Am cumpărat piese de AutoH și am folosit codul de la tine. Mersi. Foarte bine. Codul este valabil până pe 31 mai, dacă vreți. Este și la mine pe Facebook codul și link-ul și în descrierile vlogurilor. Bun. Gata. Da, hai să vorbim cu Renault pe Facebook. Cu Renault la părăsit. Adaugă-mă pe Facebook ca să putem vorbi. Bun. Clipul pentru astăzi nu o să fie clip astăzi. Asta e și ideea cu pauza. Gata. Că ne lungim. Hai după.